Aș vrea să ne spui cum l-ai cunoscut. În primul rând, aș vrea să spun că înainte de a fi psiholog sau profesor la Universitatea din București, la Facultatea de Sociologie și Asistență Socială, Hannibal Dumitrașcu a fost un luptător. A luptat în egală măsură cu abuzurile regimului Băsescu, mai de mult și astăzi, să spunem, cu manevrele ministrului Popa de la PSD, care lovea în care lovește în Universitatea din București. Vreau să spun că mulți psihologi vin în presă, vin către presă pentru a-și face reclamă. Pentru a nu avea este și cazul... O secundă, pentru a avea pacienți la cabinet. Ei, Hannibal Dumitrașcu a fost numit pe drept cuvânt psihologul românilor pentru că nu a venit cu o largă, cu o mare deschidere către presă, nu a venit ca să își facă lui un bine, să-și atragă clienți, să ne facă însă nouă, să acționeze asupra mentalului colectiv cu înțelegere și deschidere către problemele de psihopatologie a comportamentului politic și social. Sfaturile lui erau de interes poate pentru întreaga societate, nu doar pentru un pacient sau altul, pentru un client sau altul. Așa este, Val Vâlcu. Aș vrea să-mi spui dacă l-ai auzit vreodată plângându-se, pentru că eu recunosc că am avut ocazia să-l cunosc invitat într-una dintre emisiuni și mie nu mi-a dat în nicio secundă impresia că ar avea vreo problemă sau că ar avea vreun motiv să se plângă. Nu l-am auzit niciodată, nu a fost scris nimic în acest sens despre el. Până acum, joi, înțeleg că a fost găsit căzut pe stradă și a fost ridicat și dus la spital de urgență. Da, am mai discutat, dar nu sunt lucruri, sunt lucruri personale, îmi cer scuze, dar deși veștile erau proaste și ne așteptam cu toți la acest sfârșit, nu-mi revin totuși prea ușor. E o pierdere mare și în plan personal și vreau să spun în plan social. România au pierdut azi un om important, o personalitate importantă. Ca să vă spun așa, evident nu se plângea, dar am mai discutat și ce să spun, punea pe planul 2 problemele personale, diabetul nu iartă, nu este o boală ușoară. Așa este, atacă toate celelalte organe până la urmă. Și evident, chiar acum vreo săptămână venea la un post de televiziune și am spus, doamne, ești cam, te-ai bronzat, ai fost la mare. Zice, nu, în grădină, mai stau în curte. Ce să zic, am glumit, așa i-am zis să nu-l muște câinele lui Pieleanu, sunt vecini. Era extrem de optimist. De fapt, ca să fiu cinstit, nu-l mai văzusem atât de energic de multă vreme. Știu că ești primul jurnalist care a realizat un interviu cu Hannibal Dumitrașcu. Aș vrea să ne spui dacă ți-amintești ce ați vorbit atunci, ce ați discutat pentru prima dată. Da, e destul de greu să faci interviuri cu cei din mediul universitar care sunt preocupați mai ales de revistele științifice, de carieră, vor să fiecare cuvânt să fie cântărit, să nu cumva să apară o greșeală pe care colegii să o sancționeze. Ei bine, Hannibal Dumitrașcu vorbea pe înțelesul marelui public, nu, cum spuneam, cu o mare deschidere și nu ne-am referit nu doar la cazuri complet, nu știu, ce întreabă lumea psihologul, 10 sfaturi pentru a face una și alta, pentru a avea succes în carieră, eu știu, pentru a fi armonie în familie, ce am intrat chiar atunci eram cu siguranță era un perfecționist până la urmă. Scrisă și a intrat decis, a avut curajul de a spune lucrul pe nume pe aceste subiecte de care spuneam, de psihopatologia comportamentului politic sau social, pe temele de mare actualitate din societate.
privind, ca să spunem așa, în sufletul românilor, în mentalul colectiv, nu în problemele uneia sau alte. Așa este și așa ni-l vom aduce.